Returnează-o. Returnează-o. Returnează că fuge de acolo. Zi-mă și tu ceva, ce dracu faci? Da, nu și mă, ce faci? Hai, să-ți aduc eu alta. Așa. Deci, îmi cer scuze pentru melodie. Țapă egoală. Ia uite una aici. Îmi cer scuze pentru melodiile cântate, promit că trec la melodia serioasă. Și la cunoaște mă cred. M-am propus. Înzecit. Am făcut de apă. Haideți, mai aveți? Una boală. De la copiii ăștia nimic, de la Dumnezeu înzecit, fiule. Refuză, oameni. Hai că ești chiar înzecită. Refuz chiar ca albă ăsta. Credeam că ai zis ceva. Și dacă ziceam ce? Ce-mi făceai? Hai să vedem. Pretindem că este după 12 noaptea, iar pătrățelul roșu pe cameră îl punem după aia, la montaj. Copilul meu mai drag, 5-10 bani, ajutor pentru golani, să-ți cadă dreapta vetreagă, 5 lei, 10 lei, ajutor pentru femei, să ajungi la cap de port, cercetor, ciun și olog, unde? La cap de exerciții nu merg. Ce ai să-i faci? Exerciții nu merg. Tu mi-ai spus că ești virgină, 5-10 bani, ajutor pentru golani, și acum fac fericilină, 5 lei, 10 lei, ajutor pentru femei. Ai făcut din om de om, când mă piși, mă țin de om. Mulțumim foarte mult, văd aici că este cineva nerăbdător cu o chitară în mână, nu vreți să cânți pe mea? Păi hai! Cum dau pauză? De aici?